Salut! Astăzi o să fac un tutorial rapid în care o să vă arăt cum se schimbă arcurile pe punte din spate la un Renault Megane 2. În cazul de față 1.5 DCi, dar nu este extrem de relevantă motorizarea. Renault Megane 2 are punte comună în spate, așa că acest tutorial poate să fie luat în considerare și pentru alte modele, deoarece sunt multe mașini care au această configurație pe partea din spate. De ce au fost înlocuite aceste arcuri? Erau mai ruginite cele vechi și pentru a evita orice surpriză neplăcută, adică să se rupă o spiră, de exemplu, s-a luat în vedere înlocuirea acestora. La această mașină, acum 2 ani s-au înlocuit și amortizoarele, așa că dacă doriți să vedeți și clipul filmat acum 2 ani, îl găsiți în descriere. Atunci când cumpărați arcuri noi, și mă refer la păstrarea suspensiei stock, adică nu arcuri sport sau alte modificări de genul, le puteți identifica după seria de caroserie la orice magazin de piese auto, așa cum s-a făcut și în acest caz. Au fost cumpărate arcuri de la Kayaba sau Kib și la prima vedere păreau a fi ok ca și atunci când le-am comparat unul lângă altul, adică arcul nou cu arcul vechi. O mică diferență era la înălțime, adică arcul nou era cu aproximativ un sfert, jumătate de spiră mai scund. Și la final, după ce s-au înlocuit, s-a putut observa că mașina într-adevăr stătea un pic de tot mai jos. Probabil că sunt și puțin mai moi aceste arcuri, dar nu prea ai ce să faci în această situație. În continuare, haideți să trecem și la treabă. Pentru început, este extrem de important să ridicăm complet de la sol puntea din spate pentru a o detensiona. După aceea, trebuie să declipsăm acel brăduleț din plastic și carenajul acela care este fixat de acel brăduleț. Practic acoperă o parte din piuliță și din filetul amortizorului. După aceea, dacă este foarte multă rugină, recomand să folosiți o perie din sârmă pentru a curăța bine filetul și, de asemenea, folosiți și un spray de gripant și lăsați-l să se înmoaie. Evident, faceți acest lucru pe ambele șuruburi, deoarece o să schimbăm ambele arcuri. Acestea se schimbă în pereche pe aceeași axă. După aceea tensionați puțin puntea folosind un cric, practic pompați de câteva ori pentru a ridica foarte puțin puntea și pentru a comprima amortizorul. În continuare, folosind o tublară și un prelungitor lung de forță, slăbiți piulița și desfiletați-o complet. Mă refer la cea care fixează amortizorul în punte. Piulița de obicei este autoblocantă, deci o să meargă ceva mai greu și se recomandă înlocuirea acesteia. După aceea trageți de amortizor și o să iasă filetul din punte, fără probleme, așa cum se vede și în video. După ce este demontat amortizorul, se poate observa că puntea trepidează destul de mult, dar nu este chiar suficient pentru a scoate arcul cu ușurință, așa că demontați și amortizorul din cealaltă parte. Astfel o să detensionăm complet puntea, dar evident țineți un cric sub aceasta, deoarece o să cadă liber. Și apropo de căzut, se vede și în video, a scăpat cricul puțin mai tare și arcul a sărit cu totul. Vreau să spun că în această situație nu se întâmplă nimic cu bucșele de la punte, nu au avut de suferit. Așa arată arcul în ansamblu, adică avem o pălărie în partea de jos, acel plastic în partea de sus și de asemenea mai avem un fel de colier, inel din plastic, care o să vină și deasupra. După aceea recomand să curățați componentele, mai exact pălăria din partea de jos, care are și acel tampon opritor. Curățați evident noroiul și alte mizerii, adică nu insistați foarte mult, fiindcă nu are sens. De asemenea, recomand să curățați bine și zona punții și zona caroseriei și, dacă este cazul, aplicați chiar și un lac anticoroziv, deoarece acolo mai stă apă și se adună ceva rugină. Inelul care vine în partea de sus, de care ziceam mai devreme, recomand și pe acela să-l curățați și să-l tratați anticoroziv dacă este cazul. După aceea, arcul se așează foarte intuitiv în pălăria de jos, adică spira de jos intră într-o parte plată a acelui opritor și după aceea în partea de sus avem exact aceeași configurație. Adică nu puteți să puneți arcul greșit. După aceea, atunci când introducem arcul în punte, în partea de jos, trebuie să aliniem două componente. Pe partea arcului, în arc, mai exact la pălăria de jos, avem un marcaj, la fel și în punte.
trebuie aliniate și după aceea trebuie să punem arcul pe poziție și în partea de sus. Comprimați-l puțin, adică comprimați-l cât de mult puteți cu mâna și după aceea introduceți acel țumburuș din partea de sus în gaura din șasil, din caroserie. Faceți același lucru și pe cealaltă parte și după aceea ridicați puțin puntea, adică comprimați-o, pentru a putea să introduceți practic amortizoarele înapoi în punte. Recomand să aplicați pastă blocatoare albastră pe filet, asta dacă refolosiți piulița, și după aceea strângeți-o. Prima dată la mână, nu o strângeți la cuplul final, deoarece în manual scrie că aceste piulițe trebuie strânse cu mașina pe sol. Folosind cheia dinamometrică, strângeți cele două piulițe de la amortizoare la un cuplu de 105 Nm conform manualului și după aceea nu uitați să puneți la loc, să clipsați practic la loc acel carenaj din plastic și evident brădulețul tot din plastic. După ce au fost înlocuite arcurile, am dat și o tură cu mașina pentru a vedea dacă totul este în regulă și nu se simte ceva în mod deosebit atunci când se conduce, chiar ceva mai sportiv sau dacă bruschezi puțin mașina pe viraje, nu se simte ceva deosebit, că se lasă mai tare spatele sau apar probleme de genul. Deci totul pare a fi ok. La final, dacă aveți întrebări sau sugestii, vă rog să le lăsați în comentarii. Mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați, dați un like la acest clip dacă v-a plăcut și v-a fost de ajutor și de asemenea dați un follow și pe Instagram. Până data viitoare, drumuri bune!